Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom colecta premiile de la Division Rivals. Acest sezon am reușit să scot premii foarte bune. Am reușit și FC Champion. Ați văzut poate pe comunitatea mea că am postat că am realizat la head-to-head acest rank. Iar alte premii vor fi luate de pe store, desigur cu puncte de care veți vedea mai imediat, mai exact. Înainte să începem, vă rog frumos să nu uitați să lăsați un like, un comment, un subscribe, de ce nu. Și dacă doriți să împărtășiți și cu prietenii voștri, să dați un share. Și haideți să începem. Ok, vedeți aici FC Championul. Și la manager mode am făcut destul de ok. Haideți să vedem ce premii vom lua. Acesta primul este de la Versus Attack. Vedem dacă e măcar walkout. Nu este. Este un 91, 90, 87 și tot așa. Și 4500 de Universal Token. Alea sunt importante momentan. Premiile de la Head to Head, de la FC Champion. Aici ar trebui să fie un walkout. Sper. Nu este. Bun, aceste Advanced Competitive Points sunt foarte importante. 10.000 de Universal Token și un 92. Slăbuț. Un 90 și încă un 90. Și cam aici s-a terminat. Și ultimul premiu, cel de la Manager Mode. Să vedem dacă ne aduce un walkout. Nu ne aduce nici acesta. Doar 3000 de puncte și doar un 90 și un 99. Malen. Slăbuț, sincer. Totuși avem 18.000 de puncte, 3.000 de gemuri. Hai să ne facem puțin de cap pe marketul acesta. Dacă tot. Bun, vedeți aici că s-a datat, așa. Toate premiile frumos. O să luăm destul de multe pack-uri, stați doar pe fază. Prima dată, vedem pack-ul de la Dynasties 9601, 3000 de gemuri constă acest pack. Sper să dea ceva bun. Totuși sunt jucători foarte buni aici. Trecem rapid de primul pack. Jucători de argint și de bronz, nu de aur. Ok, haideți să deschidem. Sper să pice ceva bun. Este vorba de un suedez, Like Winger, Copenhagen. Ok, Larsson, din câte știu, taxul e ST și Icon. Avem ori aici. Ia, vedeți chiar acolo. Larsson senior. Bun, și trecem la cea mai importantă parte de aici, la Division Rivals. Mai întâi toate băieți o să iau aceste 2500 de gemuri, pentru că, desigur, mâine vom deschide un nou 3000 gems pack. Și haideți să continuăm cu pack-uri bune. Oare câte fragmente de acestea am? 25. Cât de puțin mai era până să deschid pack-ul acesta. Doar 10 mai îmi trebuiau. Bun băieți, o să iau cel mai important pack de aici, care costă 10.000 de Universal Tokens și ne garantează un jucător între 94 și 99 tradable. Undeva la 20 de milioane dacă o să scot de aici. Sperăm, haideți să vedem. Sper să nu mă dezamăgească pack-ul acesta. Sper să fie bun băieți, haideți să vedem. Este la euro, un elvețian, e clar. SDM. Cred că e Chaka. 97. Mai mult de 20. No, nici măcar 15. Dezastruos băieți. Dezastruos vă zic. Și acum să vedem dacă să deschizi tradable, untradable. Am de ales să deschid oricum două pack-uri dintre cele din 95-101 și 92-99. Mai degrabă să încerc pe cel tradable, dar este doar până la 99 limita. Asta e foarte problematic. Și un 92 ați văzut costă foarte puțin. Însă, dacă ar pica acest Cristiano Ronaldo sau alt jucător icon, ar fi foarte bine și de ce nu, hai să ne riscăm. Asta nu este o sumă atât de mare de puncte și luna viitoare este timp. Hai, walkout. Nu e walkout. Este doar McGinn. 4 milioane și următorul
L-am dat, băieți, Doamne, să nu fie mizerabil. Este mizerabil, așa ceva, tot un LM. Somerville, cine-s băieții ăștia, Doamne? Ne auziți ăștia? Mai îmi trebuia doar 400 de puncte din acestea ca să pot mai deschide încă o dată. Din păcate nu mai am. Însă, dacă facem un mic calcul cât am scos, mai degrabă stați puțin să vând acești jucători și calculăm imediat. Iată că am reușit să vând cam tot ce mi-a dat de la premiile de la Division Rivals. Am strâns suma totală de 36 de milioane. Gândiți-vă, doar 36 de milioane, luându-ne 4 milioane din taxa jocului. Ok, să mai văd și acei jucători, nu contează. Însă, mai putem lua încă niște bănuți. Dacă mergem puțin la exchange, la coins, și pe lângă s-a băgat o nouă ofertă în care dacă dai de jucători de 96 plus, tradable, e 15 milioane fără taxă, evident. Dacă mergem la pecul cu 90 plus și băgăm pe Ocean și pe Dyer, vedeți acolo pe amândoi, le dăm 1.500.000 fix. Aceștia doi nu i-am putut vinde fiindcă aveau foarte multe oferte, plus că dacă îi băgăm aici nu ne ia deloc taxă și ne dă 3 milioane în cap, plus că mai avem niște jucători care îi băgăm frumos la 100.000. Cât mai vorbesc aici o să îi bag să vedeți și voi. Jucători care nu costă nici măcar 100.000, sub 100.000, deci foarte slab, plus că nu o să fac nimic cu jucătorii aceștia. Dacă o să-mi trebuiască cumva jucători de genul extra market, am bănuți, nu e problemă, pot să cumpăr niște jucători de 21 foarte, foarte ok. Însă, cum ați văzut și acel 80, care s-a vândut pe 200.000, este foarte rar, din moment ce costă atâta. Mai este și Garnacho, care este la fel de scump, undeva la 500.000, jucători de 75, gândiți-vă. Și mai sunt cazuri din acestea, jucători foarte cunoscuți, care costă foarte mult, sau jucători de 86+, plus, că de obicei aceia costă de la 400.000 în sus. Și mai avem doar câțiva jucători de legat aici la 100.000 și veți vedea imediat suma totală care am reușit să o strâng de pe aceste puncte. A fost destul de profitabil dacă stau să mă gândesc, 36 de milioane, însă totuși se putea și mai bine, nu zic nu, în moment ce am stat foarte mult să farmez. Bun băieți, și suma totală a fost de 40 de milioane, aproape 41. Dacă aș mai deschide un pachet din acela, care poate o să deschid pe un alt videoclip, sigur aș face 42 de milioane, cam așa, însă din păcate atât a fost pentru ziua de azi. Aș fi vrut să ne dea niște premii mai bune, niște reward-uri mai bune, mai profitabile, însă atâta s-a putut. Ați văzut că jocul nu are preferințe, gen cam o vereu atâta. Deci băieți, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, ne revedem data viitoare. Pa, pa!